Bună ziua! Azi facem o regenerare la așa un aparat. Am ușat într-un proces. Am dat până într-un proces de să vă arăt eroarea. Și i-am mai făcut o regenerare eu, vreo 2 săptămâni în urmă. Problema e că deseori el iară își cere regenerare. Cred că mai facem o regenerare și pe urma să-l cred că să deconectăm de tet, altceva ce să-i facem. Unde să funcționeze. Așa, i-am mărit rotațiile. O să încerc să-i dau o regenerare manuală. Cred că după oprirea motorului și pornirea el trebuie să deconectez programul. N-ar mai trebui și pe idei. Da. De ori a dat seama. Totuși cred că e la un nivel de senzor ceva de genul ăsta. Problema aici nu poate fi pentru presiune. Și presiune noi nu avem. Chiar și când el ne-am spune că e încărcat cu funignă eșapamentul. Oricum el nu e încărcat. Noi nu avem presiune. Eu și ieri am fost la 1. Dar acolo avem o presiune de 3-4 bare de eșapament. Gata, error nu sunt nimic. Dar aici și 9 kilo pascal. Nu, asta e 0,01 bar. Da, asta e bine. Acum la moment vedem că el e 0. În cazul parcă prinde așa o eroare, nu știu cum. Că văd că totuși e la nivel de senzor. Da, eu cred că la un moment să deconectăm senzorii ăștia, noi să într-o săptămână, 2, cred că îi facem o deconectare definitivă și asta nu faci probleme. Volvo. Procesul de am pornit o regenerare din calculator.
fapt, eu am făcut un reset, că el era erori, era plin. Am făcut o resetare la sajă, ca să putem intra în setări să-i dăm o regenerare. Regenerare de aici de monitor, nu cu tot, numai cu scanerul, am pus să-i pornim regenerare. Până ce funcționează. Vedem cum se finisează. Nu, în tot cazul vedem că e pe 0, cred. Dar oricum îi facem o regenerare. Asta e o Volvo. Так, procesul de conectare. 428. Aici e un motor 4.4. C4.4 cu AdBlue. Băiețul a încercat să repare, să-i facă multe lucruri. Din păcate nu le-a reușit nici. Și-a decis să deconectăm. Pe mufa de diagnosticare cu scanerul Caterpillar. Am o țip că e eroare. Dar cum se finisează am și 100%. Cred că eroarea n-a să mai fi. Vedem, mamuș. Ну, 98%. Все, так. От диспарут. Все, бойца крестяза. Та нам ну цпа. Там у ярод нос. Mai departe rămâne glușitele să-l spargem. Și EGR-ul. O zaclușcă. Asta.